Bun regăsit la Cronicile Astrale, suntem la Tele7 ABC și vă invit să urmărim împreună previziunile astrale pentru săptămâna 5-11 mai. Începem săptămâna cu Soarele încă în semnul Taurului și cu un sextil între Mercur în Berbec și Jupiter în Gemeni în primele zile ale săptămânii. Este un aspect bun, un aspect pozitiv, practic. Mintea este vioaie, entuziastă, curioasă, ne simțim îndrăzneți, optimiști în exprimare. Dialogul este spontan, poate și mai glumeț pe alocuri, ceea ce ne ajută să facem impresie, fără să părem impulsivi sau agresivi. Ne bucurăm de sincronicități în conversații sau drumuri scurte cu rezultate neașteptate de bune. Este un moment potrivit să inițiem discuții semnificative, dar pe un ton lejer. Să ne prezentăm lumii ideile pe care le avem sau, de ce nu, să mai învățăm ceva ce ne poate propulsa personal sau profesional. Avem și șansa să întâlnim oameni care gândesc pe aceeași lungime de undă cu noi sau, dimpotrivă, oameni care ne inspiră să ne extindem orizonturile, tocmai pentru că sunt diferiți, gândesc altfel sau au alte experiențe din care putem învăța și noi. Pentru a profita la maxim, este important să nu rămânem doar la nivelul de idee sau entuziasm verbal sau doar așa la suprafața lucrurilor, ci să trecem la acțiune rapidă, să punem întrebările potrivite, să ne menținem curiozitatea și dorința de a ști, de a afla, de a învăța. Putem semna și contracte care pot fi avantajoase cu atenționarea de a nu ne grăbi, de a nu citi superficial termenii și condițiile. Există și riscul acesta de a ne entuziasma peste măsură, de a ne lua valul, de a prinde viteză sau pur și simplu de a ne zori să ajungem la un final de ceva, fără să mai dăm atenție detaliilor. Încă o atenționare cu acest sextil, avem tendința de a supraestima cât putem gestiona. Facem promisiuni generoase, ne avântăm în mai multe acțiuni deodată, fără să evaluăm corect logistica pe care o avem. Sextilul acesta mai atenuează puțin unele sensibilități de exprimare care se activează săptămâna aceasta prin conjuncția Mercur-Chiron în Berbec la grad perfect miercuri 7 mai. Există lucruri pe care le rostim mai greu, le spunem așa mai cu rușine, mai cu jenă, cu teama că nu e bine, că deranjăm pe cineva. Este senzația aceea că suntem ridicoli, că spunem ceva deplasat, teama de a ataca direct o discuție, un subiect, o problemă. Este o senzație pe care am mai trăit-o, este deja un tipar de acțiune, un mod de a reacționa bine întipărit în subconștientul nostru și care este acolo de mult timp. Sunt gânduri, procese mentale care se activează instant în acele situații care țin de comunicare, de exprimare, mai ales cea verbală. Chiar dacă vocea ne tremură sau argumentele nu sunt perfecte, nu sunt cele mai potrivite sau simțim că nu suntem stăpâni pe ele, prin simplul fapt că deschidem gura și vorbim, facem un pas uriaș spre vindecare. Și până la urmă o greșeală în exprimare, o teamă, un trac, le putem drege cu o glumă, cu un haz de necaz, cu convingerea că absolut toată lumea greșește, de ce să facem noi excepție? Pe data de 10 mai, Mercur trece în semnul Taur, așa că felul în care gândim și comunicăm este unul practic. Urmărim rezultate clare, ne concentrăm mai ușor pe ceea ce contează cu adevărat și preferăm soluțiile simple și durabile. În conversații vorbim mai aplicat, fără prea multe teorii sau divagații, vrem claritate.
ce avem de făcut, cum procedăm, de câți bani avem nevoie, ce beneficiu ne aduce un lucru sau o situație. Alegem variantele realiste și ne apucăm de treabă. Mercur în Taur ne ajută să luăm și decizii mai stabile, mai sigure. Dacă avem de făcut alegeri importante, investiții, achiziții, noi angajamente, suntem mai atenți să construim ceva care să reziste în timp. Este o perioadă perfectă să facem calcule, să nu ne grăbim în decizii, să gândim în pași mici, dar siguri, spre ceea ce vrem să consolidăm în viața noastră. Ne mai tulbură puțin liniștea săptămâna viitoare sau puțin mai mult unora opoziția Mercur în Taur și Lilith în Scorpion, adică apele sunt line, dar adânci și cu potențial de a crea valuri mari. Opoziția aceasta scoate la suprafață tensiuni între ceea ce vrem să comunicăm, calm și clar, ceea ce avem de discutat, și ceva ce fierbe acolo în adâncul ființei noastre. Este posibil să vrem să purtăm o discuție simplă și practică din punctul nostru de vedere, dar din interior bufnesc frustrări, suspiciuni sau vechi neînțelegeri. Ne trezim că sărim să ne apărăm, că exagerăm, că luăm lucrurile foarte personal. O discuție despre bani sau planuri comune, o simplă întrebare poate atinge un nerv sensibil și poate stârni o reacție furioasă. Aspectul acesta de opoziție le provoacă să gestionăm lucid, cerebral, emoțiile puternice care pot colora comunicarea. Este important să nu presupunem automat că ceilalți au cine știe ce intenții ascunse și să nu lăsăm emoțiile sau vechile răni să dea alt sens cuvintelor pe care le auzim sau celor pe care le avem de spus. Poate că cel mai bine, cel mai indicat ar fi să facem un pas înapoi, să reformulăm întrebările sau să cerem clarificări fără atac sau fără ironie la adresa celuilalt. Avem săptămâna aceasta aspecte și pentru Venus în Berbec. Ea se asociază printr-o conjuncție cu Neptun și printr-un sextil cu Pluto retrograd în Vărsător și deschide o perioadă în care dorințele noastre devin cât se poate de profunde, conștiente și mai ales reale. Ne dorim relații, proiecte, investiții care să ne reflecte adevărata identitate, nu doar idealurile și așteptările care sunt ale altora. Nu mai vrem doar povești frumoase sau aparențe perfecte, vrem conexiuni reale unde putem fi noi înșine. Putem avea revelații despre ce înseamnă iubirea pentru noi și nu ne mai mulțumim cu jumătăți de măsură. Financiar sau profesional, putem începe să investim energie și bani în lucruri cu adevărat semnificative. Poate renunțăm să mai cumpărăm lucruri doar așa pentru imagine sau să ne mai oferim plăceri și răsfățuri de moment și începem să ne orientăm spre proiecte creative, proiecte sociale, care ne pot transforma și pe noi, dar și lumea din jur. Avem săptămâna aceasta și un sextil între Uranus în Taur și Saturn și nodul nord în Pești, un aspect cu bătaie lungă, deja prezent de ceva vreme și care ne spune că schimbările prin care trecem se pot face într-un mod echilibrat, calculat, metodic, în așa fel încât să nu ne pierdem terenul de sub picioare sau stabilitatea și siguranța zilei de mâine sau ale anilor care vin. Nu mă refer neapărat la schimbările concrete, punctuale, deși poate fi vorba și despre acestea. Mă refer mai ales la schimbările inerente prin care trebuie să trecem în drumul nostru prin viață. Sextilul acesta vorbește despre o aliniere subtilă între inovație practică și maturizare spirituală și nu întâmplător Saturn este susținut pe ultimele sale grade în Pești
de Uranus și nodul nord. Uranus în Taur aduce impulsul de libertate în zona valorilor și a posesiunilor materiale, iar Saturn și nodul nord în Pești ajută ca aceste transformări să nu fie haotice, să fie ghidate de idealuri înalte, de compasiune, de sentimentul apartenenței la un flux universal. La nivel concret, de viață curentă, pentru orice schimbare pe care vrem să o facem, stil de viață, vestimentație, alimentație sau reședința sau locul de muncă, în loc să renunțăm brusc, începem să pregătim terenul. Facem liste, calculăm costuri, facem planuri clare, ne actualizăm CV-urile, luăm cursuri, orice este nevoie ca această tranziție să decurgă fără surprize și fără pierderi. Este un tranzit excelent pentru a face schimbări inteligente și sustenabile. Nu schimbăm doar de dragul schimbării, schimbăm acolo unde simțim că are rost și unde nu dorim mai multă libertate de mișcare, mai mult confort și o viață mai bună, dar fără a zdruncina totul în jurul nostru. La un nivel și mai macro, Pluto intră în mers retrograd în Vărsător între 4 mai și 14 octombrie anul acesta. Pluto este o planetă cu mers lent, transformările sunt subtile, se produc în timp, ca atare și perioada de retrogradare durează mult. Timp în care ne putem reexamina teme care privesc apartenența la un colectiv, revedem dacă mai suntem compatibili cu mediul sau grupul în care ne învârtim, reexaminăm rolul și locul pe care îl ocupăm în acest grup, precum și planurile noastre de viitor. Poate descoperim că o comunitate în care am intrat pentru a fi susținuți nu mai rezonează cu cine suntem în această etapă a vieții sau descoperim că de fapt acea comunitate nu ne susține. Sau dimpotrivă ne dăm seama că dorința de a fi total liberi mai mult ne-a izolat decât ne-a eliberat. Aspectele lunii în tranzitul ei în această săptămână. Luni 5 mai avem o lună în Leu care ne face să fim mai comunicativi, mai inspirați prin trigonul cu Mercur în Berbec. Este ziua perfectă să deschidem discuții, să ne expunem ideile la birou sau să ne exprimăm creativ oriunde suntem. Dimineața vine și cu un sextil cu Jupiter în Gemeni și cu șanse de reușită. Putem cere favoruri cuiva sau negocia ceva important. Luna intră apoi în trigon cu Chiron, undeva pe la miezul zilei. Este o ocazie bună pentru a vorbi despre ce ne doare, cu încredere și fără teamă. Atenție însă după amiază, careul Luna în Leu și Uranus în Taur aduce surprize, planuri date peste cap, întâlniri neașteptate, nervi, demonstrații de orgoliu. Se impune deci flexibilitate, echilibru și modestie, de ce nu? Marți, pe data de 6 mai, Luna intră în Fecioară și face un sextil cu Lilith. Este o atmosferă practică, analitică, perseverentă, dar și un pic cam răzvrătită. Lilith este în careu cu Pluton în Vărsător, vrem să ne afirmăm independența, mai ales la muncă sau în proiectele personale la care ținem foarte mult. Alegem poate să spunem nu la ceva ce de obicei acceptăm din complezență și sănătatea și organizarea sunt tema zilei. Miercuri 7 mai, careul Lună în Fecioară cu Jupiter în Gemeni poate aduce decizii grăbite sau exagerări. Riscăm să vrem prea mult și prea repede. Însă trigonul Soare în Taur și Luna în Fecioară aduce armonie practică între voință și emoții. Este o zi favorabilă pentru organizare, decizii chibzuite și progres constant. Avem o gândire lucidă, un simț al realității pronunțat, avem eficiență, mai ales în sarcinile care presupun multă rutină, care necesită răbdare.
și putem avea și rezultate tangibile. Este un bun moment pentru a ne îngriji corpul, casa, finanțele. Relațional, acest trigon sprijină înțelegerea calmă și disponibilitatea de a ajuta concret. Emoțiile sunt filtrate prin rațiune, dar rămân calde și loiale. Trigonul în semne de pământ, în general și mai ales acesta, încurajează simțul datoriei și stabilitatea. Joi, în data de 8 mai, avem o zi plină, cu spiritul nostru practic, inventiv, meticulos. Putem găsi soluții rapide, inclusiv la probleme vechi care păreau de nerezolvat și inclusiv la piedicile care pot apărea pe parcursul zilei. Un șef, o regulă impusă, restricții financiare sau fizice. Luna intră în balanță pe data de 8 mai, așa că adăugăm și un talent diplomatic, cooperant, conciliant, atât cât reușim. Opozițiile cu Neptun și Venus în Berbec ne pot servi o iluzie sau o dezamăgire în pasiuni sau în finanțele noastre, exprimate verbal, spontan și cu mult foc. Spre seară, trigonul cu Pluto restabilește echilibrul. Aplanăm conflicte, venim cu soluții echitabile pentru toți cei implicați, ne susținem reciproc cu o vorbă bună, cu o strângere de mână și cu speranța că mergem mai departe împreună, umăr la umăr. Putem să hotărâm, dimpotrivă, să ne vedem de ale noastre și să nu ne mai batem capul chiar cu toată lumea. Vineri, pe data de 9 mai, luna în balanță formează un sextil cu Marte. Este o zi activă, excelentă pentru colaborări, întâlniri de afaceri sau pur și simplu pentru a ne ocupa de lucruri pe care le-am tot amânat. Ne spunem punctul de vedere, categoric, ferm, dar elegant și frumos. Sâmbătă 10 mai, dimineața se anunță armonioasă, luna în balanță este în trigon cu Jupiter în Gemeni, simțim optimism, generozitate, poate primim și un mic cadou așa de la un prieten sau măcar o veste bună sau o invitație la o întâlnire cu prietenii. Ce mai? Este o zi ideală pentru plimbări, vizite, întâlniri cu prietenii. Ce ne-ar mai putea strica puțin bucuria este opoziția Luna Chiron la prânz. Cineva poate apăsa ușor un buton sensibil. E bine să nu luăm personal toate câte se discută. Oamenii mai vorbesc și vrute și negândite și nu toate ne privesc pe noi. Târziu, spre noapte, luna intră în Scorpion, se schimbă vibrația, devenim mai profunzi, mai pasionali, dar și mai suspicioși, mai agitați, mai neliniștiți. Memoria ne poate juca feste, înțelegem eronat niște vorbe sau niște mesaje. Duminică 11 mai dimineața, care cu Pluto ne găsește cam cu aceleași stări, încă poate și mai pronunțate. Avem luna în Scorpion, Pluto în Vărsător și în loc să ne bem liniștiți cafeaua, ne trezim scormonind și mai adânc în probleme, la fel de indeciși, de nesiguri sau cum nu mai simți unii dintre noi atunci. Ziua de duminică încheie cam în acest ton destul de apoteotic săptămâna. Conjuncția lunii cu Lilith ne mai dă un prilej așa să ne recunoaștem emoțiile cele mai ascunse, suferințele, punctele slabe. Iar seara, luna în careu cu Marte poate aduce tensiuni sau mici conflicte care pot fi rezolvate simplu ieșind din zona de conflict, la o plimbare scurtă, la magazin, după o pâine, după un suc. Perioadele de mers în gol al lunii sunt următoarele pentru această săptămână. În data de 6 aprilie, între ora 1 și 54 de minute și 7 și 34 de minute dimineața. Pe data de 8 aprilie, între 7 și 7 minute și 16 și 40 de minute.
Și de pe data de 10 aprilie, ora 22:48 până pe 11 aprilie, ora 4:12. Haideți să vedem care sunt previziunile pentru săptămâna următoare, pentru fiecare zodie în parte. Așadar, ascendent, soare și luna în Berbec. Săptămâna aceasta, dragă nativ Berbec, simți că vrei să faci totul ca la carte și să ai rezultate clare. În perioada asta, orice efort concret îți aduce și beneficii concrete, mai ales dacă țin de bani, de siguranța ta sau organizarea vieții tale de zi cu zi. Marte te împinge puternic să-ți urmărești pasiunile, așa că este o perioadă excelentă să te ocupi de un hobby pe care îl ai, să îți pui creativitatea la lucru în așa fel încât să-ți aducă beneficii sau să petreci mai mult timp făcând ceva care îți place cu adevărat. În relații se recomandă atenție la reacțiile impulsive, la reacțiile tale impulsive, un lucru mărunt, un comentariu ironic, o observație nevinovată făcută de cineva sau, dimpotrivă, lipsa unei susțineri din partea cuiva pot activa o sensibilitate la critică, un sentiment de rușine pentru ce gândești sau pentru ce simți. Poți avea o discuție tensionată, complicată, cu o persoană importantă pentru tine, pentru că s-ar putea ca fiecare să țină cu dinții de punctul lui de vedere. În ceea ce te privește, spune ce ai de spus, fără să aștepți confirmări cu orice preț, fără să te impui. Nu dramatiza, nu folosi cuvinte mari așa ca să impresionezi. Dacă celălalt nu este de acord cu tine, nu este sfârșitul lumii până la urmă. Poate fi o șansă să-ți rafinezi tu niște idei sau un fel de a vorbi sau să înțelegi cum gândește și cel din fața ta. Nu există o formulă anume pe care să o rostești, nu există un chip anume pe care să-l afișezi, nu există o rețetă a reușitei decât cea a ta. Singurele condiții sunt sinceritatea și încrederea în propria ta ființă. Trigonul Soare în Taur și Luna în Fecioară te ancorează bine în ritmul vieții. Este un moment foarte bun pentru muncă organizată, pentru rezolvarea unor sarcini minuțioase. Vei reuși să aduci ordine și să vezi exact ceea ce ai de făcut în viața ta. Poate îți exprimi o dorință, faci o propunere sau ți se propune ceva, posibil legat de muncă, ceva ce te poate promova și care vine așa ca un bonus pentru o muncă prestată curent sau pe care ai prestat-o în folosul cuiva. Ai ajutat pe cineva cu ceva și ți se întoarce binele, ai donat ceva din resursele tale, ai muncit în locul cuiva și ți se înapoiază investiția într-o formă sau alta, dar inclusiv sub formă de vindecare, adică reușești să te exprimi, să ai curaj să arăți cine ești, cum ești, să ai încredere în propria ta imagine. Ai un potențial crescut să-ți stabilești și să-ți stabilizezi veniturile, să te valorifici excelent, însă totul depinde de câtă valoare îți dai tu ție. Ascendent, Soare și Luna în Taur. Săptămâna aceasta, dragă nativ Taur, îți aduce o combinație foarte interesantă de momente de inspirație profundă și provocări în plan practic. Pe de o parte visezi la lucruri mărețe, pe de altă parte viața îți cere să rămâi cu picioarele bine înfipte în pământ. În primul rând, începi să simți din ce în ce mai clar cât de important este să ai grijă de tine. Tot ce ține de rutină, muncă, sănătate și bunăstare personală sunt pe primul plan. Când acorzi timp real lucrurilor simple, adică să mănânci sănătos, să te odihnești bine, să-ți organizezi sarcinile, descoperi că ai mai multă energie pentru ceea ce contează cu adevărat. O listă de cumpărături bine gândită sau un plan de masă, un meniu pentru câteva zile îți poate salva săptămâna de haosul creat de acțiuni de ultim moment.
Venus, stăpâna hărții tale, îți aduce nevoia de visare, de relaxare, dar și o stare de vulnerabilitate. S-ar putea să-ți dorești mai multă iubire, mai multă liniște și fără să-ți dai seama, ai tendința să fugi de discuții directe sau să-ți imaginezi că ceilalți ar trebui să știe ce simți fără ca tu să te exprimi. Soluția, poate un strop de sinceritate, chiar dacă îți pare greu, sau să transmiți un mesaj din inimă sau să-ți rezervi un moment de liniște pentru tine sau pentru o discuție privată cu cineva, iar toate acestea te pot face să reușești să exprimi ceea ce simți cu adevărat. Mai mult, trigonul superb dintre soarele aflat în semnul tău și luna în Fecioară te ajută să pui ordine în toate aceste visuri ale tale. Practic, dacă începi să organizezi ceea ce îți dorești în pași concreți, chiar și notând ceva undeva, apar soluții neașteptate. Dacă vrei să faci mai mulți bani, acum chiar poți găsi idei de a monetiza ceva ce știi să faci tu foarte bine, dintr-o pasiune a ta sau din ceva ce ai tot amânat și se poate specula acum ca să scoți niște beneficii. Finalul săptămânii poate aduce o tensiune în relațiile apropiate, e posibil să simți că cineva te critică sau că ți se cer explicații pentru lucruri pe care tu le consideri deja clarificate. Dacă te ia valul, dacă te apucă așa niște furii, amintește-ți că poți să spui un nu clar, dar respectuos. Este mai bine să pui câteva limite acum decât să lași nemulțumirea să crească. Când Mercur va trece în semnul tău, vei începe să-ți clarifici ce vrei și vei reuși să spui lucrurile acestea și altora, dar într-un mod mai calm și mai stăpân pe tine. Atenția la detalii, grija față de tine și sinceritatea față de ceea ce simți sunt instrumentele tale magice în această săptămână. Trecem la ascendent, soare și luna în Gemeni. Săptămâna aceasta, dragă nativ geamăn, simți un mix între nevoia de retragere și dorința de socializare, între gânduri care te copleșesc și nevoia de a le scoate la lumină. Comunicarea joacă un rol esențial, dar nu în sensul acela clasic de a vorbi mult, ci de a vorbi cu sens, selectiv, într-un fel anume, de a spune exact ceea ce trebuie. Poți începe săptămâna în forță, cu o energie verbală crescută, ai tendința să-ți aperi ideile și convingerile cu pasiune, mai ales în cercurile de prieteni sau în grupurile tale. Poate simți nevoia să convingi, să aduci clarificări sau să corectezi neînțelegeri. Este ceva vindecător în felul în care îți afirmi punctul de vedere acum, dar există și riscul de a exagera, de a spune lucruri care pot răni pe cineva fără să-ți dai seama. O discuție aparent banală despre decizii și planuri de viitor poate activa rapid o veche durere legată de neîncrederea în tine sau de respingere din partea altora. Așa că nu te grăbi să tragi concluzii, mai ales privitoare la ceilalți, la grup sau la perspectivele pe care le ai. Oferă-ți timp să procesezi totul. Pe măsură ce zilele trec, s-ar putea să simți tot mai mult nevoia să te retragi, să te asculți pe tine mai profund, să procesezi emoții, senzații, trăiri, gânduri într-un dialog interior, tu cu tine. Săptămâna te provoacă să înțelegi ce te frustrează cu adevărat, poți resimți un stres legat de casă, de familie sau de responsabilitățile zilnice, poți resimți tensiuni în legătură cu programul tău sau modul în care îți gestionezi tu timpul. Dacă simți că este prea mult, împarte sarcinile cu cineva și nu te simți obligat să sari în ajutorul tuturor, mai ales dacă te simți copleșit, epuizat.
Dacă ai senzația că ai pierdut controlul asupra unei situații sau că cineva nu te înțelege, spune sincer că ai nevoie de timp pentru tine. Nu pune presiune pe soluții, lasă răspunsurile să vină în mod natural. Nu este vorba de egoism, este sănătate mentală. La final de săptămână pot apărea unele conflicte mai subtile între ceea ce vrei să faci și ceea ce ar trebui să faci. Sau unele conflicte în interacțiunile tale sociale. Poate este vorba de o ieșire la care nu vrei să mergi, dar te simți vinovat dacă refuzi. Așa că, în loc să te forțezi să fii prezent peste tot, acordă-ți pauze în care pur și simplu să nu faci nimic. O plimbare lejeră, o după-amiază fără telefon, o seară în care să-ți notezi tu gândurile tale sau să citești ceva care te liniștește, sunt foarte binevenite. Nu trebuie să explici tuturor de ce nu ești disponibil. Este perfect și în regulă să fii și în pauză. Trecem la ascendent, soare și luna în rac. Săptămâna aceasta, dragă nativ rac, vine cu momente de introspecție, dar și cu o nevoie puternică de clarificare și repoziționare a ta în raport cu ceilalți. Emoțiile tale se plimbă mult, firesc, de la analiză critică la nevoia de liniște și intimitate, apoi iarăși la tensiuni care se cer descărcate în mod constructiv. La începutul săptămânii poți simți nevoia de control și ordine în viața ta de zi cu zi, poate faci curat obsesiv sau îți planifici programul în detaliu astfel încât să nu pierzi din vedere nimic, să nu scape nimic, dar poate că este doar o metodă prin care încerci tu să domolești o neliniște interioară. Ceva ce te face să te simți în afara zonei de confort, mai ales când vine vorba de relația cu spațiul personal sau cu familia. Dacă simți că cineva te presează sau are așteptări de la tine, vorbește, scoate la suprafață ceea ce simți, dar cu mult calm. O replică negândită, spusă așa la repezeală, poate strica ceva foarte important și drag ție până la urmă. Pe de altă parte, ești în situația în care vrei să te afirmi mai mult, să spui lucrurilor pe nume sau să spui niște lucruri și să ieși în față, inclusiv profesional. Este o săptămână dintre acelea în care te simți tras între două direcții, între ceea ce se întâmplă acasă și ceea ce se cere sau vrei tu de la lumea de afară. Ești cumva așa între a te impune, dar și a-ți păstra relațiile diplomatice cu ceilalți. Însă vezi totuși ce contează cu adevărat, cine te susține, pe cine te bazezi tu în mod real și până la urmă ce vrei tu real de la tine. Luna în Fecioară, în trigon cu soarele în Taur, aduce lumină între această balansare emoțională. O idee simplă sau un prieten care îți spune ceva aparent banal îți poate schimba perspectiva complet. Ai ocazia să vezi o problemă veche cu alți ochi, să aduni piesele și să vezi imaginea de ansamblu. Poate realizezi că ai tras prea mult de tine, că ai fost prea exigent, prea pretențios și poate că fix aici este cheia. Să fii mai flexibil cu tine, să nu te mai agiți pentru fiecare greșeală. Pe finalul săptămânii, luna intră în Scorpion și vine cu alte provocări emoționale. Poate ai o sarcină profesională sau un mesaj important de transmis, dar în același timp simți și o lipsă de susținere sau pur și simplu ai nevoie de liniște. Poate ai uitat lucruri sau s-au schimbat planuri, oamenii s-au răzgândit. Nu te panica, este foarte important. Ia-le pe toate ca pe niște exerciții de flexibilitate mentală. Dacă nu este momentul, nu este momentul. Este o perioadă foarte bună să transformi energia intensă în ceva creativ, scris, dans, desen, reamenajarea unui colț de casă și nu uita că totul pare mai intens decât este în realitate. Trecem la ascendent, soare și luna în Leu.
Soarele, aflat într-o zonă a vieții care vorbește despre statut, afirmare și muncă vizibilă, îți cer, dragă nativ leu, să fii practic, convingător și să pui lucrurile pe roate cu seriozitate. Este momentul să nu mai aștepți validarea din afară, ai tot ce îți trebuie ca să arăți tu de ce ești în stare. Poți simți că mintea îți fuge la idei mari, poate chiar la un proiect sau o direcție profesională pe care o tot coachingând de ceva vreme. Este o perioadă în care înveți rapid, spui lucrurilor pe nume, dar și simți că nu toată lumea este pregătită să țină pasul cu tine. Cu toate acestea, ar fi păcat să te oprești. Ideile pe care le ai acum, chiar dacă par avangardiste și greu de aplicat, pot fi exact motorul de care aveai tu nevoie ca să ieși din rutină, ca să aduci ceva nou în mediul tău de muncă. Luna te susține cu un trigon armonios cu soarele. Ceea ce simți este în acord cu ceea ce ai de făcut. Poți lua decizii inspirate legate de bani, de organizare și mai ales de modul cum îți eficientizezi tu timpul. Nu este cazul să te împrăști în 100 de direcții, ci să te concentrezi pe ce îți aduce stabilitate și recunoaștere. Poate însemna o schimbare în program, o decizie legată de un client sau de un contract sau pur și simplu o reevaluare a modului în care îți regizezi tu zilele. Cu Marte în semnul tău, energia ta este așa ca un foc aprins. Dacă o direcționezi bine, poți mișca munții din loc. Te simți mai asumat, mai dornic să spui ce ai de spus, să îți susții poziția și să acționezi în funcție de propriile tale valori. În același timp, nu uita că sunt posibile unele tensiuni în comunicare sau reacții impulsive, mai ales pe final de săptămână și mai ales în familie sau cu persoane apropiate. O discuție aprinsă poate să devină un punct de cotitură în funcție de orgoliul care stă la baza ei. Pune întrebări, ascultă mult pe ceilalți, spune ce te doare, dar fără să dai vina pe nimeni și nici măcar pe tine. Tot pe final de săptămână este posibil să simți nevoia de retragere în culise sau o nevoie de reorganizare emoțională. Lasă-ți spațiu pentru odihnă, pentru a înțelege ceea ce ai trăit, ceea ce trăiești în prezent și ce-ți dorești în continuare. Uneori progresul începe cu o pauză bine meritată și cu revelația că felul în care te vede lumea începe de fapt cu felul în care te vezi tu pe tine. Trecem la ascendent, soare și luna în fecioară. Săptămâna aceasta, dragă fecioară, este despre tine, despre ce înveți din tot ce trăiești și despre cum traduci tu lecțiile de viață în pași concreți. Este o combinație interesantă între gândirea ta profundă, simțul practic și unele neliniști interioare care, deși aparent minore, pot schimba totul. Mintea ta este permanent în mișcare, mai ales când simți că e ceva de reparat, fie la tine, fie la celălalt, însă corpul este cel care îți vorbește. O oboseală inexplicabilă, un stomac sensibil, reacția la alimente care înainte nu-ți făceau probleme, toate îți spun că este nevoie de pauză, de mișcare conștientă și de o alimentație mai simplă. Sau să faci ordine în stilul tău de viață, în rutina zilnică, în felul în care te prezinți tu pe tine. Oricât de mic ar părea gestul, o plimbare în plus, o masă gătită cu grijă sau un nu spus ferm cuiva, dar calm, contează. Luna în semnul tău îți traduce în limbaj biologic tot ceea ce simți tu. Atenție deci la tensiunile între ce-ți dorești profesional și ce simți că poți susține emoțional. Atenție la presiunea de a performa, de a demonstra, chiar și atunci când nu te simți complet pregătit sau când resursele tale emoționale sunt undeva pe minus.
Încearcă să cauți eficiența fără să te epuizezi. Nu trebuie să fii mereu perfectă. Asta este o lecție permanentă pentru tine, dragă fecioară. În plus, trigonul între luna în semnul tău și soarele în taur îți activează puternic sau și mai puternic inteligența practică. Poți avea o revelație dintr-o discuție banală sau dintr-un gând care vine într-un moment de liniște. Vei observa poate o armonie subtilă între ceea ce gândești și ceea ce ești tu și ceea ce faci. Gândurile devin mai ancorate în realitate și în nevoile concrete și poți controla micile detalii ale vieții tale, iar acest lucru îți aduce liniște interioară. Poate nu toate dilemele se vor rezolva, dar ai convingerea că vei ști ce să faci mai departe și posibil să simți că ești în sfârșit pe drumul bun. Pe finalul săptămânii, luna în Scorpion îți poate servi o provocare legată de felul în care înveți, felul în care comunici sau îți exprimi punctul de vedere în public. Fie o diferență de opinie devine incomodă, fie simți că nu mai poți îmbrăca frumos un adevăr care a tot fost evitat. Mercur trece în Taur și se simte nevoia de a reflecta mai mult, mai ales dacă în ultimele zile ai vorbit sau ai luat decizii fără să evaluezi toate implicațiile. Poate o conversație mai dură, un adevăr spus așa din instinct, pe moment, au atins un punct sensibil în celălalt sau chiar la tine și au scos la suprafață lucruri neprocesate. Acum însă ai ocazia să repari, gândurile tale se pot transforma în gesturi care pot construi punți între tine și ceilalți, care pot vindeca. Ascendent, Soare și Luna în Balanță. Săptămâna aceasta, dragă nativă Balanță, cauți un echilibru firește între cum să gestionezi relațiile apropiate și câtă grijă ai tu de propria ta energie emoțională. Ai foarte mult focus pe parteneriate, pe colaborări și conexiuni importante, dar cheia este să nu uiți de tine în tot acest proces. Parteneriatele, fie romantice, de afaceri sau prieteniile mai apropiate, îți devin o oglindă sinceră. Poți să ai conversații care scot la suprafață vechi frustrări sau dorințe pe care le-ai tot împins așa de pe azi pe mâine. Este un moment foarte bun să spui ce simți, dar cu blândețe și cu blândețe față de tine în primul rând. Venus te îndeamnă să fii mai atent la cine ți se alătură cu adevărat și cine doar pare că este acolo pentru tine. Când apare confuzia sau senzația că ceva nu este clar într-o relație, s-ar putea ca pentru tine soluția să vină dintr-o doză sănătoasă de sinceritate și de libertate personală. Dacă simți că te sufoci sau că trebuie să te schimbi pentru a fi acceptat, este un semnal clar să regândești nivelul de implicare în acea relație. În prima parte a săptămânii e posibil să simți că oamenii din jur îți solicită răspunsuri rapide sau angajamente clare. Ai tendința să spui da din impuls pentru că vrei să eviți conflictele sau pentru că vrei să vezi potențialul frumos din orice relație a ta. Totuși, nu te grăbi să te implici peste măsură, mai ales dacă nu ai toate informațiile. Poate cineva îți propune o colaborare sau o idee de proiect așa deodată și, deși poate sună bine, ia-ți totuși timp de gândire. Este ok să fii entuziasmat, este ok să-i asculți pe ceilalți, dar este și mai ok să fii prudent. Trigonul între Soare în Taur și Luna în Fecioară îți oferă un sprijin fantastic. Dacă ești sincer cu tine despre ce ai nevoie, atunci vei reuși să iei decizii sănătoase. Fie ai nevoie de mai mult timp liber, de mai multă odihnă, de mai multă claritate într-o relație, fie ai nevoie de o relație adevărată. Dacă simți că ești tot timpul în rolul de motivator, de susținător în relații, poate că este momentul să vrei și să ceri și altceva. Și
poți să-i spui celuilalt și că ai nevoie să te mai ocupi de tine și de sufletul tău. Pe final de săptămână, atmosfera devine mai intensă și pentru tine. Găldurile se duc spre subiecte mai profunde, adică bani, valori, atașamente. Cineva te poate presa să iei o decizie fermă, însă tu ai nevoie de timp și spațiu și este perfect în regulă să fii în ritmul tău. Echilibrul vine și de această dată prin lucruri simple pentru tine, rutina de dimineață, o treabă, o sarcină terminată la timp, un spațiu curat acasă. Sunt gesturi simple, dar care îți reconstruiesc încrederea în tine atunci când lumea de jur, să zicem, pare instabilă. Trecem la ascendent, soare, luna în Scorpion. Săptămâna aceasta, dragă nativ Scorpion, te simți tot mai apăsat de ritmul cerințelor din exterior. Însă soluția s-ar putea să se afle în felul în care îți gestionezi reacțiile și spațiul personal. Multe lucruri vin spre tine dinspre relații, fie ele personale sau profesionale. Marte, aflat într-o zonă intens vizibilă a vieții tale, carieră, imagine publică, te ține într-o stare de alertă. Poate în jurul tău se cer decizii rapide, poate se cere performanță, dar asta nu înseamnă că tu trebuie să răspunzi în forță. Un coleg pare să te subestimeze, un proiect poate scăpa de sub control sau cineva apropiat îți cere ajutorul într-un moment nepotrivit pentru tine. Toate pot declanșa niște frustrări. Așa că dacă simți că lumea te pune la încercare și îți oferă teste, dacă apar niște conflicte mai vechi în familie, nu răspunde imediat. Ia o pauză, respira adânc și încearcă să-ți reformulezi intenția. Amintește-ți că cel mai puternic este cel care reușește să-și păstreze calmul în vremuri turburi. Problemele se rezolvă altfel când le tratezi la rece și nu la foc instant. Pluto te susține din umbră. Puterea ta stă în capacitatea de a transforma o emoție intensă într-o acțiune matură. Poate însemna să pleci dintr-un spațiu toxic, să pui o limită clară sau, dimpotrivă, să revii cu un gest neașteptat de înțelepciune acolo unde a existat o tensiune, un conflict. Trigonul frumos între soarele în Taur și luna în Fecioară îți aduce un cadou frumos, o armonie între dorințele tale reale și oamenii potriviți, o armonie între grupul tău, prietenii tăi și locul tău printre aceștia. Un sprijin care vine la timp și când nu te aștepți, un plan rezolvat împreună cu ceilalți, o discuție sinceră cu cineva care contează, pot avea un impact major. Poate primești o ofertă profesională, poate un prieten vechi vine cu o sugestie neașteptată sau pur și simplu simți în sfârșit că nu ești singur. Poate că și tu insufli cuiva acest sentiment frumos că aparține cuiva. Cheia este așadar să fii deschis și să nu refuzi ajutorul doar pentru că vrei tu să pari autosuficient. Finalul de săptămână nu te scutește de interacțiuni intense sau chiar de unele suspiciuni. Luna în semnul tău poate tensiona relația cu autoritatea sau cu cineva de la muncă, așa că nu este momentul să demonstrezi cu forța cine are dreptate. Mai degrabă, lasă acțiunile să vorbească pentru tine. E posibil ca o schimbare de direcție sau de atitudine să prindă contur chiar și dintr-un conflict aparent fără rezolvare. Nu este o săptămână în care să câștigi prin forță în relațiile tale, ci prin claritate și răbdare. Ascendent, soare și luna în Săgetător. Săptămâna aceasta, dragă nativ Săgetător, te descurci excelent în discuții, negocieri sau colaborări. Este un moment foarte bun să ceri sprijinul unor oameni cheie sau să închei înțelegeri care te avantajează. Îți este ușor să explici ce vrei, să te faci înțeles și să primești răspunsurile potrivite.
În viața de zi cu zi, dacă ai de vorbit cu șefi, colegi sau cu persoane importante, cum ziceam, pentru proiectele tale, Jupiter îți scoate în cale oameni deschiși și binevoitori. Fii îndrăzneț, fii chiar glumeț, o glumă bine plasată sau o poveste spusă cu suflet te ajută să transmiți ceea ce ai de transmis într-un mod plăcut și să primești înapoi ceea ce ai nevoie. Este ca efectul de bumerang. Trigonul dintre soarele în Taur și luna în Fecioară îți aduce un echilibru frumos între cum gândești și cum acționezi. Este ca și cum toate micile detalii se aliniază și îți fac viața mult mai simplă. Dacă te ocupi serios de lucrurile mărunte, programări, organizarea casei, ordine în acte, planuri de sănătate sau investești timp în învățare, în pregătirea ta sau în eficientizarea muncii tale, vei vedea rezultate reale mult mai repede decât crezi. Este oricum o perioadă perfectă să-ți construiești un ritm sănătos și o armonie între viața personală și responsabilitățile tale. Vor exista și momente când simți că totul accelerează sau că apar tensiuni. Poți avea senzația că lumea vorbește prea mult și nu ascultă cu adevărat. Pot apărea conflicte de idei. Când simți că începi să te aprinzi sau că lucrurile scapă de sub control, mai ales în zona profesională, parteneriate, autoritate, adu-ți aminte că soluția este să vorbești simplu și clar și să alegi oamenii care sunt totuși pe aceeași frecvență cu tine. Nu trebuie să convingi chiar pe toată lumea. În relații, fie ele de prietenie, parteneriat sau iubire, va conta enorm să asculți și să lași loc de flexibilitate. Mai ales pe finalul săptămânii, lucrurile se pot complica și pentru tine un pic la nivel emoțional, poate te simți mai obosit sau ai senzația că ai de dus pe umerii tăi grijile altora. În loc să te încarci, fă-ți un spațiu mic doar pentru tine, cu un film bun, o carte sau pur și simplu un somn fără ceasul cu alarmă alături. Unele diferențe de ritm sau de viziune sunt normale acum, nu uita acest lucru. Dacă apar mici crize de gelozie, neînțelegeri, mai ales în weekend, ia-le ca pe ocazie perfectă de a aprofunda o conversație, de a elabora un subiect la modul cel mai sincer. Nu fugi de emoții, dar nici nu te lăsa dus de val. Evită să intri în polemici sau în conflicte doar așa din principiu. Trecem la ascendent, soare și luna în Capricorn. Săptămâna aceasta pentru tine se așează ca o poveste despre răbdare, muncă înțeleaptă și încredere în pașii mici. Nu trebuie să forțezi nimic pentru că viața îți arată singură în ce merită să investești. Tu trebuie doar să jonglezi cu tot felul de detalii din mers. Este o perioadă în care seriozitatea ta naturală chiar îți aduce avantaje, mai ales dacă alegi să te organizezi bine și să-ți păstrezi răbdarea, mai ales în discuțiile de familie sau în tot ce este legat de casă sau relația cu cei apropiați. Te preocupă mai serios ideea de siguranță și rezultatele concrete. Ai chef să construiești ceva durabil, fie că este vorba de un proiect personal, o colaborare sau chiar modul în care îți gestionezi tu timpul liber. Este bine să te lași ghidat de aceste impulsuri pentru că sunt sănătoase și constructive. Guvernatorul semnului tău, Saturn, te susține subtil din sectorul comunicării și îți transmite mesaje cât se poate de clar. Vorbește, gândește și învață ceva concret. Nu ai timp de bârfe, de discuții mici, de lamentări sau planuri făcute în aer, iar dacă apar întârzieri, blocaje sau oameni care nu corespund cerințelor tale, ai răbdare.
Acceptă că uneori o conversație mai lungă sau o explicație în plus sau o pauză de reflexie te scutește de multe bătăi de cap ulterior. Luna în Fecioară, în trigon cu Soarele în Taur, îți oferă un moment excelent pentru a pune la punct o idee sau a organiza ceva important pentru tine. Poate îți recalculezi timpul liber pentru un hobby, îți regândești bugetul ca să poți strânge bani pentru o dorință mai mare, îți refaci lista de contacte utile sau înveți o abilitate nouă, chiar și una aparent banală. Ce contează este că intuiția ta practică funcționează excelent și ar fi păcat să nu profiți de ea. Spre final de săptămână, comunicarea cu cei din jur poate deveni tensionată, o discuție cu un prieten, o schimbare în planurile de grup, pot scoate la iveală frustrări mai vechi sau cineva îți reproșează că nu ai fost destul de implicat într-o acțiune comună. Nu lua totul personal. Gândește-te la faptele concrete și la reușitele tale din timp și alege ceea ce te stabilizează, ce te susține material și emoțional pe termen lung. Nu este egoism, este înțelepciune. Și fii atent la impulsivitate, mai ales când e vorba de bani și în relațiile de prietenie. Dacă ceva nu se leagă acum, înseamnă că ceva acolo în spate încă se așează mai bine și mai are nevoie de timp. Ascendent, Soare și Luna în Vărsător. Săptămâna aceasta vine pentru tine, drag nativ Vărsător, cu un aer de construcție serioasă, dar și cu niște hopuri pe care, dacă le gestionezi calm, chiar le poți transforma în oportunități reale. Se simte o presiune subtilă între ce vrei să obții și cum îți organizezi tu baza de acasă, din familie sau din suflet. Este momentul să repari, să consolidezi sau să faci ordine acolo unde simți că ceva scârție, chiar dacă nu vezi imediat rezultatele. Saturn îți cere să ai răbdare cu resursele tale, adică bani, timp, energie. Dacă alegi să investești inteligent în ce contează pentru tine, pe termen lung vei câștiga. Poate te gândești la o reamenajare a locuinței, o mutare sau pur și simplu îți schimbi radical programul de acasă astfel încât să-ți fie mai bine. Micile ajustări îți aduc confortul de care ai nevoie. În plus, trigonul între Soarele în Taur și Luna în Fecioară îți deschide o cale minunată între spațiul sau sufletul tău și puterea ta de regenerare. Este un moment bun să faci ordine în emoții, să arunci obiecte defecte de care tu și familia vă tot împiedicați, să le înlocuiești cu ceva nou sau perfect funcțional. Ai putea să dedici o după-amiază pentru tine și ai tăi sau doar pentru tine, să-ți faci niște planuri fără presiune despre cum vrei tu să-ți organizezi viitorul relațional și financiar. Există și provocări, poate un conflict de opinii la locul de muncă sau o criză legată de o decizie personală sau situații neașteptate în familie sau cu partenerii de viață. Vei simți poate o tensiune legată de cerințele sociale și planurile personale. Lumea practic te trage în toate direcțiile, prieteni care te invită la evenimente, proiecte noi care apar din senin, discuții în familie care te iau pe nepregătite. Poate unii oameni reacționează impulsiv și te ating acolo unde te doare pe tine cel mai tare. Soluția poate fi să nu răspunzi din instinct, ci să gândești strategic, să întrebi, să clarifici, să lași loc pentru explicații. Nu este nevoie să demonstrezi nimic și nu este nevoie să controlezi ceea ce nu poate fi controlat. Și până la urmă poate că faptul că se tensionează niște lucruri acum este un semn de care aveai nevoie, cum că ceva are nevoie de ajustare, nu neapărat că ar fi greșit. Uneori o discuție incomodă poate aduce o claritate pe care nu ai cum să o obții altfel.
Ai șansa să repari așadar săptămâna aceasta sau să consolidezi niște fundații esențiale din viața ta și chiar dacă progresul pare lent, este mai trainic decât îți imaginezi tu. Ascendent, Soare și Luna în Pești. Săptămâna aceasta te invită, dragă nativ Pești, să-ți pui întrebările potrivite, să-ți asculți mai atent vocea interioară și să găsești un sens în toate gesturile mici. Gândurile devin mai clare când te concentrezi pe nevoile tale și nu pe cele proiectate de alții. Comunicarea sinceră cu oamenii apropiați îți poate aduce o doză neașteptată de înțelepciune sau o soluție practică la o problemă veche. Gândește-te la cât de des spui tu ceea ce simți cu adevărat. Poate eviți unele subiecte sensibile sau ai tendința de a te cenzura ca să nu tulburi apele altora. Totuși, tocmai subiectele pe care le tot eviți cer să fie aduse în discuție. Jupiter îți oferă o înțelegere mai largă a dinamicii familiale, a trecutului și nevoilor tale. Poate o discuție cu un părinte, un frate sau cineva din trecutul tău te luminează cu o idee sau te încurajează într-un plan important. Poate fi săptămâna aceasta și un moment în care să realizezi cât de mult ți-ai modelat vocea sau gândirea în funcție de ce crede familia, în funcție de ce crede mediul apropiat și s-ar putea să vrei să rupi niște modele de gândire, să renunți la ele și să-ți construiești tu propriul tău set de valori. Poate te confrunți și cu o dilemă legată de bani sau încredere, cum gestionezi un buget, un ajutor oferit sau chiar valoarea muncii tale. Poate fi tentant să oferi mult din loialitate sau din prea multă bunătate, dar este important să păstrezi un echilibru. Soarele în Taur, în dialog bun cu Luna în Fecioară, te ajută să clarifici niște idei, să iei o decizie practică și să comunici mult mai clar ceea ce dorești. Poate fi o săptămână bună pentru studiu, pentru a începe o acțiune care presupune comunicarea în general, chiar scrisă. Poate fi o săptămână bună pentru planificare, adică să refaci o listă de priorități, să-ți organizezi timpul și să spui ce ai pe suflet. La final de săptămână, Mercur în Taur te încurajează să vorbești mai blând, dar și mai asumat. Te încurajează să asculți ce-ți spune ție intuiția, mai ales când vine vorba despre discuții importante sau negocieri. Tot acum, Luna în Scorpion poate scoate din adâncurile tale niște emoții intense, poate legate de un proiect educațional, de o călătorie, de planuri de viitor, ceva care cere transformări serioase. Nu este momentul să forțezi nimic, ci să observi poate ce se aliniază natural și de unde vin răspunsurile. Poate dintr-o conversație salvatoare, poate vine o idee în timp ce faci curat sau poate primești o invitație la o cafea cu cineva care te înțelege din, mai mult așa, din priviri. Răspunsurile vin când ești prezent și deschis și nu când le cauți cu lupa. Aceasta a fost analiza astrologică pentru această săptămână. Vă mulțumesc pentru comentarii, pentru aprecieri, pentru că ne urmăriți și vă doresc ca aspectele acestei săptămâni să vă fie cât mai armonioase și cu folos. Pe curând!